Între Venezuela, Guyana și Brazilia există un munte uriaș cu o formă neobișnuită. Acesta este muntele Roraima. Vârful său nu este ascuțit ca al unui munte obișnuit, ci are o suprafață largă și aproape plată, fiind înconjurat de stânci înalte și aproape verticale. Acest tip de munte se numește tepui, ceea ce înseamnă munte cu vârf plat. Cea mai înaltă parte a muntelui Roraima ajunge la aproximativ 2810 metri deasupra nivelului mării. Acesta face parte din tepuiurile din Podișul Guianei, o regiune foarte veche a Americii de Sud. Privit de jos, pare un zid uriaș care se ridică deasupra pădurii. Vârful său este adesea acoperit de nori groși, ceea ce îl face să pară separat de lumea de dedesubt. Muntele Roraima a fost cândva parte dintr-un strat imens de piatră, iar de-a lungul a milioane de ani, rocile mai moi din jur au fost erodate treptat de ploaie, vânt și de apele curgătoare. Astfel, doar partea mai rezistentă a rămas. Din cauza stâncilor abrupte, este dificil să ajungi pe vârful său. De fapt, în secolul al XIX-lea, mulți exploratori europeni au auzit povești despre munți uriași cu vârfuri plate din interiorul Guianei. Unul dintre ei a fost Sir Walter Raleigh, un explorator englez care a mers în America de Sud în 1595, în căutarea legendarului regat bogat El Dorado. Sir Walter Raleigh nu a ajuns la muntele Roraima, dar când a călătorit în acea regiune, a auzit povești despre un munte foarte înalt, cu cascade care cădeau de pe vârf. El a scris de asemenea că muntele părea să strălucească ca un cristal. Totuși, nu este sigur dacă muntele pe care îl descria era într-adevăr muntele Roraima. Așadar, nu putem spune că el a fost primul european care a văzut sau a studiat muntele Roraima. Totuși, muntele Roraima era cunoscut de mult timp de către băștinașii pe Mon înainte de sosirea europenilor. Pentru ei, acesta nu era doar o formațiune geologică. Este important și în poveștile, credințele și identitatea lor. Există și povești vechi despre originea muntelui și a râurilor care izvorăsc din el. Conform legendei pemonilor, muntele Roraima a fost odinioară un copac uriaș care oferea hrană oamenilor și animalelor. Iar când copacul a fost tăiat, a provocat o mare inundație, iar cioata rămasă a devenit muntele plat pe care îl vedem astăzi. Această poveste este importantă pentru cultura pemonilor. În plus, ei sunt cei care ajută ca ghizi locali în unele expediții care urcă pe muntele Roraima. Cu toate acestea, în anul 1884, expediția condusă de exploratorul britanic Everard Intern, împreună cu Harry Perkins și ghizi locali, a ajuns cu succes pe vârf. Ei au folosit o stâncă naturală înclinată pe partea venezuelană a muntelui. Până în prezent, ceea ce au făcut ei face parte din traseul folosit de mulți dintre cei care urcă pe muntele Roraima. Când au ajuns sus, nu au găsit niciun dinozaur, reptilă uriașă sau om preistoric. Ceea ce au găsit a fost un platou rece, umed și stâncos. Multe zone erau negre din cauza algelor, mineralelor și a expunerii îndelungate a gresiei la apă. Există formațiuni stâncoase ciudate, mici bazine, mlăștini și plante care pot supraviețui chiar dacă solul este foarte subțire și sărac în substanțe nutritive. Nu este nicio pădure plină de animale mari, seamănă mai degrabă cu un vast laborator natural care a fost izolat mult timp de multe dintre ecosistemele de jos. Aerul cald și umed din pădurea de jos urcă spre vârf atunci când lovește zidurile înalte ale muntelui Roraima. Pe măsură ce aerul urcă, acesta se răcește. Din această cauză se formează nori groși și ploi frecvente pe vârful muntelui. Acesta este și motivul pentru care vârful este adesea umed și înnorat, chiar dacă nu există un râu mare și permanent care să își aibă izvorul acolo. Apa de ploaie se adună în crăpăturile și micile bazine de pe vârf, iar când acestea se umplu, apa curge spre marginea muntelui și cade sub formă de cascade. Solul de pe vârf este sărac în substanțe nutritive. Majoritatea vârfului muntelui Roraima este formată din stâncă, iar stratul de sol este foarte subțire. Din această cauză, se obțin foarte puține substanțe nutritive, plantele. De aceea, unele dintre ele au găsit alte modalități de a obține hrană. Printre acestea, se numără și câteva plante carnivore, precum Helianthora. Frunzele sale au forma unui ulcior care colectează apă. Când o insectă mică cade înăuntru, planta își ia o parte din nutrienți din aceasta. Nu mănâncă oameni sau animale mari. Prinde doar insecte mici. Helianthora nutans crește în mod natural în anumite zone din Venezuela, Guyana și nordul Braziliei, inclusiv regiunea Tepui. Deoarece multe dintre vârfuri sunt izolate și este foarte dificil pentru organisme să se deplaseze de la un tepui la altul, există specii care se găsesc doar pe câteva munți.
Acestea se numesc specii endemice. Dar asta nu înseamnă că viața de pe vârfuri a rămas neschimbată încă din vremea dinozaurilor. De fapt, clima, plantele și animalele de aici continuă să se schimbe. Există păsări, insecte și semințe care pot ajunge pe vârfuri purtate de vânt și pot supraviețui acolo. Așadar, chiar dacă locul este izolat, asta nu înseamnă că ecosistemul este complet închis. Totuși, aici a luat naștere și ideea de lumea pierdută, sau o lume care a fost separată de restul planetei pentru mult timp. În 1912, Sir Arthur Conan Doyle a publicat romanul Lumea pierdută. Este o poveste despre un platou izolat din America de Sud, unde încă trăiesc dinozauri și creaturi preistorice. Povestea este doar ficțiune, dar aspectul și relatările despre muntele Roraima și alte tepui au fost asociate pe scară largă cu decorul romanului lui Conan Doyle. El nu a spus niciodată că există cu adevărat dinozauri pe Roraima. A folosit doar un loc real ca inspirație pentru o poveste de aventură. Deoarece romanul a devenit faimos, mulți oameni au început să creadă că poate chiar există un animal preistoric ascuns pe vârf. Dar nicio expediție științifică nu a găsit vreun dinozaur, plesiozaur, mamut sau reptilă zburătoare uriașă pe muntele Roraima. Muntele Roraima nu este un loc unde timpul s-a oprit. Este o lume în care viața continuă, dar plantele și animalele au trebuit să se adapteze la frig, la mediul său ploios și stâncos. Cu toate acestea, muntele Roraima este adesea acoperit de nori groși. Există momente când, timp de câteva zile, călătorii abia pot vedea vârful, deoarece pare acoperit de un zid imens de ceață. Din această cauză, a fost mult timp dificil să se studieze viața de pe vârf. În știință, motivul pentru care Roraima este mereu umed este mai clar. Aerul cald și umed din pădure lovește zidul înalt și rece al muntelui. Dar nu este corect să spunem că toate cele mai mari râuri din America de Sud provin direct din muntele Roraima. Apa de pe muntele Roraima ajunge în câteva sisteme de râuri din Guyana, Venezuela și Brazilia. Dar aceasta este doar o mică parte din vasta rețea de drenaj a regiunii. Până în prezent, muntele însuși continuă să se schimbe. De-a lungul unei perioade foarte îndelungate, apa a îndepărtat treptat părțile mai moi ale Greciei. Rezultatul este că au rămas roci ascuțite, pasaje înguste, canioane mici și formațiuni stâncoase ciudate. Din această cauză, există părți ale vârfului care par un fund uscat de mare, chiar dacă aproape tot timpul este umed și acoperit de nori. În plus, zona este mai rece decât pădurea de la poale. Împreună cu umiditatea ridicată, acest lucru încetinește descompunerea unor plante și a materialului organic. Dar asta nu înseamnă că timpul s-a oprit literalmente pe vârf. Decompoziția are loc în continuare, microbii sunt prezenți și ecosistemul continuă să se schimbe. Una dintre cele mai mari probleme de pe suprafața Roraima este lipsa de nutrienți. Din cauza ploilor abundente, multe minerale sunt spălați din stratul subțire de sol. De aceea, unele plante au fost nevoite să găsească alte modalități de a supraviețui. Multe plante de pe tepui sunt endemice. Asta înseamnă că ele se găsesc în mod natural doar în această zonă sau într-o mică parte a podișului Guianei. Potrivit unor studii botanice, peste 200 de specii de plante vasculare au fost înregistrate pe tepuiul Roraima, iar unele dintre acestea nu se găsesc nicăieri altundeva în lume. Dar nu este corect să spunem că toate plantele de pe vârf sunt complet izolate de alte ecosisteme de milioane de ani. Există semințe, polen, insecte și păsări care pot ajunge aici, cu ajutorul vântului. Totuși, izolarea și clima unică de aici sunt totuși suficiente pentru ca unele specii să se adapteze în propriul lor mod. Una dintre cele mai cunoscute plante de aici este Helianthora nutans. Există și roa cerului din genul Drosera. Frunzele sale au perișori mici cu picături lipicioase. Par a fi rouă, dar de fapt sunt lipici. Când o insectă mică se așează, aceasta se lipește de frunză. Părțile plantei se mișcă treptat pentru a apropia victima și a extrage nutrienții. Există și alte plante cu frunze tari și aranjate astfel încât să colecteze apă, praf și material organic din rouă și ploaie. În acest fel, ele reușesc să obțină puțină hrană, chiar dacă se prind aproape doar de pietre. Datorită aspectului lor neobișnuit, au apărut povești că poate provin din meteoriți sau că evoluează după alte legi ale fizicii. Dar nu există dovezi științifice pentru asta. Forma lor neobișnuită este rezultatul evoluției și adaptării, nu al unei origini extraterestre sau al unui câmp electromagnetic misterios. De-a lungul multor generații, plantele care au reușit să supraviețuiască mai bine în locuri reci,
umede, acide și sărace nutrienți, au fost cele care au continuat să se înmulțească. De aceea par să provină de pe altă planetă, deși sunt produsul aceluiași proces natural care a modelat și alte forme de viață de pe Pământ. Dar nu doar plantele au trebuit să se adapteze pe vârf. Când oamenii de știință au studiat animalele din Roraima, animalele care trăiesc aici trebuie să reziste aerului rece, ploilor continue și mediului stâncos. Și la fel ca plantele, unele dintre ele pot fi găsite doar pe câteva tepui din această parte a Americii de Sud. Una dintre cele mai cunoscute viețuitoare de aici este o broască foarte mică numită broasca rioasă de tufăriș din Roraima sau Oreofrinella kelkii. De obicei, are o lungime de aproximativ 2 cm. Are pielea închisă la culoare, ceea ce o ajută să se ascundă ușor pe pietrele negre și ude. Această specie se găsește doar pe muntele Roraima și pe apropiatul Way Asipu Tepui. Asta înseamnă că există o zonă foarte mică din lume unde trăiește în mod natural. Dar nu este adevărat că a rămas neschimbat încă din vremea dinozaurilor. Nici nu este un descendent mic al unui monstru uriaș străvechi. Corpul său ciudat este rezultatul unei evoluții îndelungate pe vârful rece, umed și stâncos. Broasca de tufăriș Roraima nu sare bine, spre deosebire de multe broaște obișnuite. De cele mai multe ori merge încet și se agață de suprafața stâncii. Când există pericol, își poate strânge corpul și se poate rostogoli sau cădea într-o crăpătură mică. Deoarece este foarte ușoară, are șanse mai mici să se rănească grav. Acest comportament este de mare ajutor într-un loc plin de pietre alunecoase, ploi puternice și prăpăstii abrupte. Mica broască se mișcă încet și cu grijă pe suprafețele alunecoase și stâncoase de pe vârful muntelui Roraima. Lăbuțele sale mici și abilitatea de a se agăța o ajută să nu alunece ușor pe pietre. Această specie are și rude în alte părți ale regiunii, dar de mult timp s-a adaptat la mediul rece și umed de pe vârf. Face parte din genul Oreoprinella, un grup de broaște mici care se găsesc pe diferite tepui din podișul Guianei. Aceste specii sunt înrudite, dar au fost separate de mult timp în diferite masive. Din această cauză, treptat au dezvoltat propriile caracteristici. Sunt puține animale mari pe vârf. Nu există suficienți copaci, fructe și suprafețe întinse de pământ pentru a susține grupuri mari de maimuțe, cerbi sau jaguari. Nici nu este ușor pentru multe animale din pădurea tropicală de jos să traverseze prăpăstiile înalte. Totuși, asta nu înseamnă că nu există deloc șerpi, șopârle sau păsări pe tot muntele Roraima. Există specii care pot fi găsite pe vârf, pe versanți și la diferite altitudini ale muntelui. Totuși, animalele sunt mai puține și mai limitate în zonele cele mai deschise și cele mai înalte. Există și insecte și organisme mici care s-au adaptat la vânturile puternice și mediul umed. În unele locuri înalte și vântoase din lume, există insecte ale căror aripi s-au micșorat sau chiar au pierdut complet capacitatea de a zbura. Totuși, nu trebuie să spunem că toate insectele de pe Roraima nu mai pot zbura. Fiecare specie are adaptări diferite. Pe scurt, evoluția nu s-a oprit pe muntele Roraima. Din contră, a continuat, iar organismele care nu au putut supraviețui în aceste condiții au dispărut sau nu au reușit să-și mențină populația. Cele care au avut caracteristici potrivite pentru frig, ploaie, stânci și lipsa hranei au reușit să supraviețuiască. Dar în timp ce oamenii de știință studiază plantele și animalele de pe vârf, au descoperit o altă lume chiar sub vârful muntelui. Mult timp s-a crezut că interiorul muntelui Roraima este aproape complet format din gresie și cuarțit solid. De obicei, peșterile mari se formează în calcar, un tip de rocă ce poate fi dizolvat mai ușor de apă. În schimb, cuarțitul este foarte dur și mult mai greu de dizolvat. Dar la începutul anilor 2000, exploratorii de peșteri au început să investigheze micile găuri de la suprafața platoului. Sub acestea, au descoperit o rețea vastă de tuneluri și camere. Sistemul de peșteri a fost numit Roraima Sur System. O parte din acesta este cunoscută și sub numele de Cueva Ojos de Cristal, care înseamnă peștera gheții de cristal. Numele acesta provine de la cristalele de cuarță rotunde și strălucitoare găsite în unele gropi superficiale din interiorul peșterii. Sistemul se întinde pe mai mult de 16 km, conform sondajelor ulterioare. Acesta este unul dintre cele mai lungi sisteme de peșteri cunoscute care s-au format în cuarțit și alte roci dure similare. Asta nu înseamnă că întregul munte Roraima arată ca un cașcaval elvețian. Peșterile se găsesc doar în anumite zone și de obicei sunt superficiale sub platou. Totuși, descoperirea este importantă pentru că a demonstrat că apa poate forma peșteri mari chiar și în roci foarte dure, bogate în cuarț. Nu este un proces rapid. S-a format de-a lungul unei perioade îndelungate.
Descoperirea unui sistem vast de peșteri în interiorul muntelui Roraima a dat naștere la multe povești ciudate. Unii spun chiar că ar exista un portal către o altă dimensiune. Alții cred că există o bază secretă a unei civilizații străvechi în interiorul muntelui. Există și povești despre lumini misterioase care apar din crăpăturile stâncilor și despre oameni care experimentează fenomene ciudate legate de trecerea timpului în interior. Dar niciuna dintre aceste afirmații nu are dovezi științifice solide. În interiorul peșterii există formațiuni minerale ciudate în formă de ciuperci, corali, rotunde și coloane mici. Unele dintre acestea sunt formate din silice amorfă. Aceasta este o silice care nu este aranjată sub formă de cristale dure și transparente. Aceste structuri se formează extrem de lent. Este nevoie de o mișcare continuă a apei, de schimbări în compoziția chimică și de o perioadă foarte lungă de timp. Nici afirmația că există picturi vechi de mii de ani în părțile adânci ale peșterii Roraima Sur nu a fost dovedită. Au fost descoperite adevărate opere de artă rupestră antică în alte părți ale Podișului Guianei. Totuși, nu există încă niciun raport arheologic de încredere care să dovedească existența unor picturi antice chiar în interiorul acestui sistem de peșteri. Așadar, nu ar trebui să folosim astfel de povești ca parte confirmată a istoriei Roraima. Cea mai importantă descoperire din peșteră este aproape invizibilă cu ochiul liber. Pe pereți și pe tavan există urme albe care la început par a fi doar murdărie obișnuită sau depuneri minerale. Când cercetătorii au prelevat o probă și au analizat-o în laborator, au descoperit că multe dintre aceste urme erau colonii de bacterii și alte microorganisme. Acest lucru este surprinzător, deoarece aproape că nu există lumină solară în partea adâncă a peșterii. De asemenea, există foarte puțină hrană normală disponibilă acolo. Oamenii de știință au descoperit că comunitatea microbiană din interiorul peșterii Roraima Sur este deosebită. Aproape de intrare, există organisme care sunt mai comune în alte medii de peșteră, dar în partea mai adâncă predomină anumite grupuri de bacterii și arhee care pot supraviețui în condiții acide și sărace în nutrienți. Afirmația că organismele consumă literalmente cuarțul și își iau energia doar de acolo nu este complet corectă. Conform analizelor, o mare parte din carbonul și nutrienții pe care îi folosesc ar putea proveni din apa de la suprafață. Totuși, există dovezi că anumite microorganisme pot contribui la schimbarea treptată și la dizolvarea silicei din rocă. În alte peșteri de cuarțit din regiune, cercetătorii au observat de asemenea că bacteriile pot influența mișcarea, dizolvarea și refacerea repetată a silicei. Asta înseamnă că unele microorganisme nu doar trăiesc în peșteră. Este posibil să aibă și un mic rol în schimbarea continuă a mediului din peșteră. Acest lucru este important pentru astrobiologie. Astrobiologia este studiul modului în care organismele ar putea supraviețui, condiții extreme pe Pământ și dacă este posibil să existe viață și pe alte planete. Microorganismele din Roraima arată că există viață care poate supraviețui chiar și atunci când aproape nu există lumină. Hrana este puțină, iar mediul este acid. Totuși, acest lucru nu este o dovadă directă că există viață pe Marte. Ceea ce arată acest lucru este că viața simplă ar putea fi mai rezistentă și mai flexibilă decât se credea anterior. Dacă există microorganisme pe Marte, este posibil ca acestea să fie mai în siguranță trăind sub suprafață, unde sunt protejate împotriva radiațiilor intense și a schimbărilor de temperatură. Prin urmare, peșterile precum cele din Roraima pot fi folosite ca laboratoare naturale pentru a studia ce tipuri de semne ale vieții ar trebui căutate pe alte planete. În cele din urmă, nu este nevoie de un portal, o bază extraterestră sau o civilizație dispărută pentru ca muntele Roraima să fie extraordinar. La suprafața acestuia există plante și animale mici care au învățat să supraviețuiască într-un mediu rece, ploios și aproape lipsit de substanțe nutritive. Dedesubt, există tuneluri vaste în stânca despre care s-a crezut mult timp că este aproape imposibil să adăpostească peșteri mari. Iar în cea mai întunecată parte a acestuia există microorganisme care continuă să trăiască chiar dacă există foarte puțină lumină și hrană. Timpul nu s-a oprit pe muntele Roraima. În schimb, apa continuă să curgă, piatra se schimbă și viața se adaptează. Și în timp ce există încă părți ale muntelui care nu au fost pe deplin studiate, rămâne cea mai importantă întrebare: câte alte peșteri, specii și forme de viață sunt ascunse în interiorul muntelui, care este aproape în fiecare zi acoperit de nori?